Stai jos. Bună ziua! Eu mă numesc Hyman. Vă invit aici la Jack Daniels. E foarte bună băutură. Are foarte bună băutură, dar este și mai sănătoasă. Aici scrie, uitați, Jack Daniels, aici. Și e foarte bun. Are 70 Celsius. Și aici 40% volți. Aici, uitați, e foarte bună. Are și aici unde scrie aici, uitați, pe românește. Așa. Și aici scrie din America. Și asta este foarte bună băutură pentru e sănătoasă. Și vă rog frumos să intrați pe www.ro, Hyman. Vă doresc o reclamă foarte importantă de Jack Daniels. Vă mulțumim frumos. Jack Daniels vă prezintă.